Știm că nu o să uităm niciodată. Nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi ca sus. Suntem așa cum am fost și am fost de la început. Te-am lovit atunci în cap, acum e mult mai mult. Sunt doar câțiva băiețași pe care vezi lângă noi. Te uiți la noi, noi urât la voi, ca la noi. Am mult respect pentru mulți oameni bătrâni și trecuți. Urmează partea de târfe de falși. Cred că știi care se bucură prea mult să vadă deancul de mii. Și pe gaborii plătești, sunt ai tăi, dar degeaba. Sunt prea la cum să ducă la capăt treaba. Atunci se observă în cazier greșeli. Te duci la zeghe, încep să speri. Oare-i mai bine să nu, oare-i mai bine să da? Cum or mai fi băieții mei și familia mea? Și știi că trece, toate trec, mai am de spus. O să fie odată bine pentru noi, capul sus. Știm că nu o să uităm niciodată. Nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi capul sus. Niciodată nu a fost ușor, acum e greu. Sunt zile în care nu mai merge orice aș face eu. Mă gândesc uneori, poate ar fi mai bine să mă duc acolo unde e bine. Aș vrea să țină capul sus frații mei mai mici. Mama și tata să știe, voi fi aici mereu. Ce am făcut, ce după mine rămâne, a plecat de la voi, pentru voi vremuri mai bune. Aș vrea să țină capul sus tovarășii mei, să îi dea foc să tragă tot până nu mai pot. Să-și amintească de mine și dacă inima cere, prefer în loc de lacrimi o sticlă de bere. Aș vrea să țină capul sus cei care mi-au fost dușmani, să știe că și fără mine merge înainte. Până o să ne întâlnim toți acolo sus, o să încerc și eu cât pot să țin capul sus. Nu o să uităm niciodată. Nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi capul sus. Cu timpul am învățat să fac, să tac. Cu timpul am învățat să tac și să bag la cap totdeauna capul sus și privirea dreaptă. Niciodată nu poți să știi ce te așteaptă. E greu să dai sfaturi bune celor ce-au nevoie, dar mai greu e să-ți menții viața proprie la o linie. Spun unii că practica îți poate fi profesor, dar ai grijă cum o faci, că s-ar putea să mori ușor. De la stradă la pârnaie poate fi decât un pas. Te las pe tine să te gândești ce ți-a rămas. Băieți cu mulți bani au căzut și doare tare. Încă o dată capul sus pentru frații de la închisoare. Spun ce mi-a scris un frate din pârnaie, câteva vorbe care arată că trebuie să fii de tare. Zicea că zilele sunt acolo cenușii sau cenușii văcate și javrele stilate capul sus. Știm că nu o să uităm niciodată. Nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi capul sus. Pentru care sunt cu noi capul sus. Niciodată nu a fost ușor, acum e greu. Sunt zile în care nu mai merge orice aș face eu. Mă gândesc uneori, poate ar fi mai bine să mă duc acolo unde e bine. Aș vrea să țină capul sus frații mei mai mici. Mama și tata să știe, voi fi aici mereu. Ce am făcut, ce după mine rămâne, a plecat de la voi, pentru voi vremuri mai bune. Aș vrea să țină capul sus tovarășii mei, să îi dea foc să tragă tot până nu mai pot.
să-și amintească de mine și dacă inima cere, prefer în loc de lacrimi o sticlă de bere. Aș vrea să țină capul sus cei care mi-au fost dușmani, să știe că și fără mine merge înainte. Până o să ne întâlnim toți acolo sus, o să încerc și eu cât pot să țin capul sus. Nu o să uităm niciodată, nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi, capul sus. Cu timpul am învățat să fac, să tac. Cu timpul am învățat să tac și să bag la cap totdeauna capul sus și privirea dreaptă. Niciodată nu poți să știi ce te așteaptă. E greu să dai sfaturi bune celor ce-au nevoie, dar mai greu e să-ți menții viața proprie la o linie. Spun unii că practica îți poate fi profesor, dar ai grijă cum o faci, că s-ar putea să mori ușor. De la stradă la pârnaie poate fi decât un pas. Te las pe tine să te gândești ce ți-a rămas. Băieți cu mulți bani au căzut și doare tare. Încă o dată capul sus pentru frații de la închisoare. Spun ce mi-a scris un frate din pârnaie, câteva vorbe care arată că trebuie să fii de tare. Zicea că zilele sunt acolo cenușii sau cenușii văgate și javrele stilate, capul sus. Știm că nu o să uităm niciodată, nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi, capul sus. S-au dus, pentru care sunt cu noi, capul sus. Cu timpul am învățat să fac, să tac. Cu timpul am învățat să tac și să bag la cap totdeauna capul sus și privirea dreaptă. Niciodată nu poți să știi ce te așteaptă. E greu să dai sfaturi bune celor ce-au nevoie, dar mai greu e să-ți menții viața proprie la o linie. Spun unii că practica îți poate fi profesor, dar ai grijă cum o faci, că s-ar putea să mori ușor. De la stradă la pârnaie poate fi decât un pas. Te las pe tine să te gândești ce ți-a rămas. Băieți cu mulți bani au căzut și doare tare. Încă o dată capul sus pentru frații de la închisoare. Spun ce mi-a scris un frate din pârnaie, câteva vorbe care arată că trebuie să fii de tare. Zicea că zilele sunt acolo cenușii sau cenușii văgate și javrele stilate, capul sus. Știm că nu o să uităm niciodată, nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi, capul sus. Spun ce mi-a scris un frate din pârnaie, câteva vorbe care arată că trebuie să fii de tare. Zicea că zilele sunt acolo cenușii sau cenușii văgate și javrele stilate, capul sus. Știm că nu o să uităm niciodată, nu am putea, chiar dacă am vrea. Pentru care sunt închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi, capul sus.
închiși, pentru cei care s-au dus, pentru care sunt cu noi, capul sus. Capul sus. De când m-am întors cu fața la Dumnezeu, demonii ăștia se țin după mine mai mereu, repetând în capul meu gânduri nezise, rânduri nescrise și tot mă bântuie în vise. Toți văd de fapt, unii le rezistă, cei slabi preferă să creadă că nu există, așteptând probabil vreun anunț oficial de la nenorociții de lider mondial, că rău e un gând în caschetă, un rând în casetă sau o rețetă secretă neprubetă. Ăștia trag o manetă și rad o planetă, la fel de simplu cum trage apa la toaletă. Tu poți să râzi până termin povestirea, ca și Lucifer când îți planifică nimicirea. Strălucirea lui provoacă orbirea și tot ce ai ca să-i distrugi o știrea e iubirea, trezirea. Demonii sunt toți vii, cam toți gri și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții. Demonii sunt toți vii, cam toți gri și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții. Am demoni care îmi dau târcoale, fiindcă au simțit că vorbesc de adevăr și arăt tuturor unde au mințit. Ce-am simțit nu-i un secret, eu unul așa mă spovedesc și demonii au început să simtă că-i păcălesc, că mă întăresc în spirit și cuget, exorcizez ce găsesc rău în mine prin sunet. Dar-mi dau tehnologie, televiziune, telenovele, demoni adaptați la noile ere, can-can și bârfe mondene, pișamași pe ele. Eu văd demon cu ochii puși pe ideile mele, ca nu cumva să dau foc lumii așa în joacă. Orice miriște arde înainte să renască, de-aia nu mă tem de niciun demon în formă trupească, iar de restul las divinitatea să se îngrijească. Pentru noi sinagoga răului cu sediul la Vatican e doar un trecător edificiu uman. Demonii sunt toți vii, cam toți gri și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții. Demonii sunt toți vii, cam toți gri și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții. Bafumet sau veriari, Lucifer, Mamona, poți să-i spui și McDonald's strălucește, te urbește până te nebunește, te plimbă prin grădini, prin spațiile celeste. Mare atenție la viziuni, la revelații din minciuni și minuni, că o să ajungi la nebun, spiritist, New Age, ocultist sau zen, șaman, păgâni și hipiot modern. Jocuri de noroc, halucinogenele, se de nenorocit, ia să spele crele, experiențe de out of body, moarte clinică, lasă talamusul, azi e duminică. Demonii sunt toți vii, cam toți gri și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții. Demonii sunt toți vii, cam toți gri și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții.
mental amnezic. Tot prezic viitorul cu impresii pentru multe depresii. De la pensii, subvenții, salarii, studenții, valoarea monezii și prețul vieții. E moromeții 0-11, aceeași dramă. Distrugerea familiei, dezmembrare națională cu vrăjeală occidentală brutală. Colectivizare mondială totală, plenară, e o boală socială nasoală. Desacralizare culturală și personală, involuție mentală, spirituală. În oraș sau la țară fără forță vitală, dar motorță morală. Și o să fac ca să sare scânteia, să se aprindă cheii la regală. Suntem creștini ortodoxi și autentici, ești cu noi sau despre ce tot mai predici cam așa? Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor, noi nu dăm înapoi. Punem totul pe foi, revoluția e noi. Vă diamante, noroi, dezgheți suflete soi. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor și l-au început cu noi. N-avem cum da înapoi. Că dincolo de tot felul de dogme și teorii abstracte, credința îmi spune că trebuie să te iubesc ca pe propriul meu frate, până o să-mi întâlnesc propria mea moarte și niciodată să nu te simt altfel decât aproape. Asta în teorie, pentru că în realitate avem nevoie de veste de ceramică. Să menținem această dualitate dinamică într-o lume înconjurătoare plină de panică și teorii puse în aplicare cu rezultate proaste în practică. Că avem o latură animalică, pentru noi o luptă titanică devine natura noastră, nu influența balcanică. Că imediat ce vedem puțină libertate o dăm la o parte, în locul ei instaurăm regimuri de teroare și moarte și cheltuim miliarde să instaurăm alte forme de dreptate, toate la fel de departe de conceptul de libertate. Ca primul neandertal de actuala umanitate, trebuie să luptăm pentru ea chiar de-ar fi să o găsim doar moarte. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor, noi nu dăm înapoi. Punem totul pe foi, revoluția e noi. Vă diamante, noroi, dezgheți suflete soi. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor și l-au început cu noi. N-avem cum da înapoi. Tot felul de profitori și egoși și ciortitori, cu colși de răpitori și de porci, cu porci de vrăjitori și de orci. Închiriază topitori, sărăntoci la bănci și tratează capă gunoaie, capă leproși. Îi bagă în pârnaie dacă n-au avocat seloși, sau dimpotrivă îi scot în fric și ploaie din barăci. Să fii sănătoși ca pacienții chitroși, că în caz de reproși Moș Nicolae vă pune bombe în galoși. Și-s mulți da proști și țin mărcile, mărcile țin băncile, băncile țin guvernele, guvernele te țin fără puternele. Ți-au mutat și genele și în genere ne bagă în cap la toți cât o temere. De-aia te întrepere, cât aluminiu o să împrăștești din avioane, până o să ajunge să murim de foame. Și ori să dea vina iar pe cine știe ce căcat de gripă vezi, Doamne. Da, știu că le vezi, Doamne. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor, noi nu dăm înapoi. Punem totul pe foi, revoluția e noi. Vă diamante, noroi, dezgheți suflete soi. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor și l-au început cu noi. N-avem cum da înapoi. Din brigade cu Cedric de mic, specii suspendați în timp. Chimie, examul strict, rime pe locul afurii. Cu Sișu, Tudor, discuțit. Am tehnică de monolit și am devenit de neoprit. Cântăm pe beat în 5 ani de specii de stat în afara legii. Am driblat capelul de ediție, am scris ca Patapievici. Vreau să prind 100 de ani ca Radu Pelican. Eu cu chimie și găzan, specii prin plan. 3 veterani cu geamite, hâligani care transmit mesaje fix pe meridian. Din subsolul muzicii hip-hop underground, cu
4 elemente specifice în sound, clasici ca hit-ul, let's jump around. Dacă vrei să cumperi rime, eu îți fac un discount. În 5 ani de specii nu țineam neapărat, dar ne-am drogat până când ne-am certat, mai exact. Am luat-o de la capăt și am continuat. Întotdeauna specii n-am reinventat. Cum poți să faci 3 puși să fii clasici? Industria asta profitoare de antipatici. I-am luat bineînțeles pe toți ostatici. E mai ușor când ai talent și-l practici. Eu, ține-te bine e capitală, ține-te bine de habitat, ține-te bine de capital, de capital ca un animal. Ține-te bine, sunt canibal, ține-te bine de Dumnezeu. Nu veni cu tubeu la greu, nu vorbi ca un cimpanzeu. Am stat cu titanii, Vitan și Titan, am plins eclipsa pe Lipscani. Am crescut ca un ciutan care cioldea pe litoral de la germani. Rimez involuntar în tot București, mă știu și involuntari. Aproape că uitasem de Vivo și de Grafă. Următoare etapă, suntem mai bine pe treabă. Lumea ne întreabă cine e la